Amurg fără burg, de Adrian Botez, partea a doua. Vesterea, veste bună. O vesterea poate aștepta oricât și tot va fi prea devreme căzut prin bălării de golgote ale cerului sfinte steme. O veste bună. Poți să dai și când nu este. Neființa ei, boala, ochilor Îmbălați în inutile jocuri, mlăștinos, campestre. Oricând, de oricâte ori, vrei, dă vestea cea bună. Și tot prea târzie va fi. Va fi a prea săracă fiva prea lipsită, ea de-a vulcanilor vlagă. Dar tu, totuși, dă-o, chiar dacă la o primă vedere o arbă tăcere, pare că e mincinoasă, scornită prea grasă. Dintr-o dată inexplicabil, ea va isca mistic în fiecare adorabile minuni, minunile puterilor bucuriei cu care atletico arhangelic și cu drept cuvânt dărămăm porțile cerului dărâmăm porțile raiului și iscăm magile naiului. Căci Dumnezeu Hristos este totdeauna în soare, pe pământ și în lună. Vestea cea bună, dușmanilor îndrăciți, ai țării mele. Tot împing zăpezi înaintea mea, nu vreau să mă atingă frigul lor. Ei, hulubii, gonesc ciori din stea, pân se face o arătură în cer, un nou popor, țara mea cu stea în frunte, nu va dispărea. Munții mei măreți nu sunt gropați sub hoit de bani munții mei măreți cu piscuri, spântec vremea rea. Timpul apă trece prin nisip și mor tirani. Țara mea smulge măști de iude hâde de vinii. Țară luminată de Hristos și crini, nimeni nu te-a Nu îi sângera din sfinți, decât dacă viața mi își va pierde strune și credinți. Venetici, nu fingeți drept în sufletul ne colți. Veți rămâne știerbi. Uitați deja puciți a Aici nu e doar o țară, aici este însuși raiul. Aici nu se agăți de tine răul, cum de o oaie scaiul. În amiezi prânzim lumini, sfinte galaxii, iar la cini, în toi de foc, ne unim cu Crist straiul. Ochilor lui Dumnezeu noi suntem mai vii decât tot ce isc eonii ani cu număr. Nu-i scrii adevărata unire, bucovină răstignită. Năcăjită și urgisită, frații tăi, dacă te uită, de Hristos ești miruită. Bucovină otrăvită, tot cu sfinții înjunghiați, va veni și dimineața, frații fi vor luminați, munții tăi vor duce vestea îngerilor din tot Raiul că tocmai întoiul horei zace în sânge sfântul naiul, munți și cer de bucovină, nu lăsați să cernim straiul, apărare, luminare, când lui Crist îi șoptim baiul. Toți cazacii de pustie, dacă tind junghiul spre voi, vor fi îngropați sub braz de pământul nostru, e cu noi. Cazaci, uitați de popoare, cum coșmarele de noapte, florile bucovinene Îngrop cazacii sub șoapte. Cazacul și cu dracul, apocalipsă vie, cazacul și cu dracul sunt fiara din vecie sfânt martiră bucovină, se unesc ca murgiți cu dracul bestii căzăcești, rânjinde primesc smolurile cu sacul români. Frați de pretutindeni, prindeți-vă în horă mare pasul vostru de rugăciune, tragă înapoi vechi hotare în altar de Românie să vârșiți îmbrățișare prin care dac Valahia redevine ea cea mare. Bucovină răstignită, năcăjită și urgisită în casa de Românime vei fi soră regăsită și a dăpost bătrânul cântec de draci pururi ești ferită, toți românii Crist îi naște dintr-o singură sfânt pită. Adrian Botez